Ce? Ăla alb. Ăla alb e scuterul cu albastru. Nu se mișcă. Nu se mișcă. Hai serios. Nu. Asta ajunge Stai lângă că-mi el. bag aici zoom-ul să văd că mă minți. Nu vă băgați în cadru. Da, mă, ăla e scuterul și nu se mișcă. Ioi. Ce? Hai ce bine văd. Degeaba mă că am noroc cu aparatul. Acolo este un scooter. Ia uite, vezi și el a văzut. Zim ce vezi tu de acolo. E un scooter Un nene pe bicicletă. și acum se duce. Ăla e cu Eu bicicletă. am văzut doi oameni. Deci în loc de scooter eu am văzut om în alb cu tricou alb. Sau ceva Deci scooterul alb. era nene, nu? Și ăla cu roșu era un alt om cu tricou roșu. No. Nu, Vezi la ce bine văd. pățești. Vai, nu ochelari, dar ochelari din aia borcane trebuie să pun. Funduri de sifon. Cam așa. Bă, dar mai țineți minte cum venea ștrapul acela cu zurgălăi. Uai cum fujam tăi, bă, sifon. Am una aș mai bea nici să mi-l dai gratis. Sifon. Mi-a plăcut cum mi-a plăcut să-l